Bine ați venit la rezumatul episodului 71 din serialul Totul pentru familia mea. Seval, mama lui Yasmin, își întreabă fiica ce a determinat-o să facă o faptă atât de necugetată, iar aceasta îi spune că după ce a bătut-o, i-a spus că și-ar dori să moară la fel cum a murit bunica ei. Seval mai spune că a făcut-o la nervi, dar asta nu înseamnă că își dorește lucrul acesta. Aceasta se arată dispusă să-i spună lui Ahmed tot răul pe care l-a făcut mamei lui, care tocmai a decedat. Când începe să-i spună Seval lui Ahmed despre răul pe care i l-a făcut soacrei ei, Yasmin intervine și continuă ea spunându-i tatălui său că de la o ceartă obișnuită s-a ajuns la această supărare a ei, care a determinat-o să se încerce sinucidă într-un mod prostesc. Așadar Yasmin s-a hotărât să-și acopere mama. La locul de muncă al Asiei de la croitorie, acel șef care se poartă aspru cu angajatele o surprinde pe tânără spunându-i că va fi promovată, dându-i ceva de lucru mult mai ușor și mai bine plătit. Dar Nebahat, care nu o mai suportă deloc pe Asie în ultima vreme, considerând că aceasta îi abate fiul, pe Doruk, de la drumul pe care trebuie să-l aibă în viață, se duce la locul de muncă al Asiei și îl cumpără pe șeful Asiei cu 10.000 de lire, cerându-i să o concedieze. Tolga împreună cu sora lui au fost din nou agresați de către tatăl lor, pentru că le-au găsit acei bani din borcan, înțelegând că aceștia pun la cale ceva. Tolga nu mai suportă tratamentul rău al tatălui său și hotărăște chiar în noaptea aceea să plece din acea casă. Neavând unde să meargă, cei doi trag la cotețul de găini, pe care Tolga l-a batjocorit atâta timp. Se pare că toți cocoșii din acest film, până la urmă ajung să treacă pe la cotețul fraților Eren. Numai că dimineața când ajung la școală, Tolga și sora lui parcă văd o arătare în momentul în care dau cu ochii de tatăl lor, care aștepta furibund pe coridor. De moment reușesc să se ascundă în școală, cu ajutorul colegilor și al directorului, dar nu știm pentru cât timp cei doi vor reuși să facă asta. Doruk observă la școală supărarea Asiei, oricât de bine ar ascunde-o. Acesta insistă să-i spună de ce este supărată, iar în acel moment, Asiei îi cad cele două foi scrise de Doruk cu privire la planul lui de viață de dinainte de a o cunoaște pe Asie și apoi de după ce a început să aibă o relație de prietenie cu această fată. Foile au fost luate de către Nebahat de pe biroul lui Doruk și apoi date Asiei de către aceasta pentru a-i dovedi că viitorul fiului ei este pe cale să se distrugă din cauza ei. Doruk este atât de supărat pe mama lui, încât se hotărăște să plece de la ea și să locuiască la tatăl său, în casa închiriată de către Suzan. Lui Nebahat din nou i-a sucit mințile Akif, nefiind nevoie decât de un buchet de flori și o cutie de marțipan. Astfel că aceasta îl angajează din nou la clubul la care ea este acționar majoritar. Ahmed îi atrage atenția lui Akif că va fi cu ochii pe el, iar dacă îl va prinde din nou că mai fură, o să-l zboare din nou din locul acela. Directoarea școlii o sună pe Asie pentru a-i spune că sora ei, Emel, s-a închis într-o altă sală de clasă în timpul orei de sport datorită faptului că nu are echipament sportiv. Până să-și piardă locul de muncă, Asie credea că o să poată rezolva lucrul acesta, însă acum singura speranță este salariul lui Omer. Yasmin este hotărâtă să meargă la Omer pentru a-i duce un mic cadou ca semn de recunoștință pentru că i-a salvat viața. Poate nu vă vine să credeți, dar o însoțește și tatăl ei, iar când ajunge la baracă, Suzan, care tocmai îl vizita pe Omer și punea cina pentru a sta la masă împreună cu el și cu surorile lui, îi invită și pe Ahmed și pe Yasmin să stea cu ei la cină. Astfel că are posibilitatea de a sta la cină împreună cu mama, tatăl și surorile lui. Nebahat este din calea afară de afurisită când vrea să se răzbune pe cineva. Astfel că se duce la club pe când Omer era de serviciu și varsă cafea dintr-o ceașcă pe masă, imputându-i că nu este atent și lasă fețele de masă pătate înaintea clienților, apoi îl concediază pe Omer în mod forțat. Are loc o competiție sportivă organizată de directorul școlii, la care participă și părinții. La un moment dat, Berk împreună cu Aybike nu pot fi găsiți de Ayla, care dorește să împiedice relația lor. Aceasta se duce la Shenghyul, care își vinde piftelele, nu departe de locul competiției. Cele două încep să-i caute pe Berk și Aybike prin pădure. Ghionul o caută și ea pe Afra, care a plecat prin pădure, de supărare că mama ei, în loc să-i cumpere Adidas originali la prețul de 10.000 de lire, cu care să-l impresioneze pe Sarp, aceasta i-a cumpărat niște fake-uri, iar Sarp și-a bătut joc de ea. Shenghyul se întâlnește la un moment dat cu Ghionul în pădure, spunându-și una alteia că nu își găsesc fiicele.
Shenghiul din neatenție alunecă și se prăbușește într-o râpă, apucând-o durerile nașterii din cauza loviturilor. Pe marginea râpei, Ghionul nu știe ce să facă, să coboare să o ajute pe femeie sau să o lase acolo să piardă copilul, crezând că așa va fi mai bună relația dintre ea și Orhan. Mulțumim de vizionare, pe curând!